Salutare tuturor și bine v-am găsit, dragilor, la un nou videoclip. Suntem la începutul lunii noiembrie și vă prezint o modalitate pe care o testăm anul acesta de a păstra fructele în aer liber. Nu am mai făcut-o până acum pentru că ne-a fost frică să nu se strice și să nu vină înghețul, să degere cumva. Dar și la recomandarea unor persoane am zis să încercăm și această variantă, care ar trebui teoretic să funcționeze atâta timp cât nu avem parte de îngheț, pentru că, evident, în momentul în care temperaturile sunt sub pragul de îngheț, și fructele vor avea de suferit. Deci, această variantă o să o testăm până la primul semn de îngheț. Dacă o parte din mere le-am pus într-o specie de beci, practic este o groapă la adâncimea de 1 metru, lungime 2 metri și lățime 1 metru, pe care am făcut-o noi în seră. Tot la fel, experimental, să vedem cum anume se păstrează merele pe timpul iernii. O parte, bineînțeles, am dus în casă, dar o cantitate foarte mică, pentru că în casă se strică foarte repede în cămară. Și cealaltă parte am preferat să o ținem aici afară, pe o masă. Am pus în lădițe, am acoperit lădițele cu o plasă, apoi cu o folie, ca să fie și ferite de păsări. Dacă le lăsăm descoperite, vom avea parte de surprize neplăcute, vom constata faptul că păsările vin, ciugulesc, strică și în momentul în care merele sunt înțepate, ciupite, este o chestiune de timp până când ele se strică. Mare parte din ele, cele care au căzut pe jos, v-am mai arătat în videoclipul trecut, cum anume le-am pregătit pentru a obține oțetul de mere. Este un proces simplu, la îndemâna tuturor. E păcat ca merele stricate să fie lăsate pe jos să se strice, sau merele care dau semne în timpul iernii că s-ar strica în cămară, să nu le procesăm și să obținem rapid, am mai spus, depinde de temperaturi, să obținem comod acasă, în condiții casnice, oțetul de mere, prețiosul oțet de mere, care este un medicament 100% natural pentru noi, pentru animalele noastre și plantele noastre. Haideți să vă arăt exact cum anume am pregătit noi aici merele pe această masă. Le-am pus aici lângă gard, pe masă, nu deranjează pe nimeni, nu ne incomodează cu nimic și pur și simplu am pus în lădițe, astfel încât să fie totuși spațiu între ele. Aici am pus perele. Aici am pus iarăși perele și dincoace avem merele. Plasa este așezată în așa fel încât să nu cumva să ajungă păsările să ciupească prin plasă. E o anumită distanță între mere și plasă. Și apoi seara acoperim în acest fel. Aseară a plouat. Și aceasta este o modalitate de a păstra merele, dar, repet, este o idee bună, cred, pentru că ar trebui să se păstreze bine, țin cont că nu e soare, sunt așezate undeva lângă un gard, la umbră, chiar dacă ar mai fi soare de acum încolo, se anunță iarăși o perioadă care teoretic ar trebui iar să se încălzească, conform prognozei meteo, dar chiar și așa sunt totuși ferite în această zonă și varianta ar trebui să funcționeze până când dă înghețul. La primul semn de îngheț, sau dacă se preconizează o perioadă de îngheț, nu avem nimic altceva de făcut decât în perioada aia să le mutăm în casă, în cămară sau eventual chiar și în seră, dar în seră totuși nu cred că e o idee tocmai bună, pentru că ziua totuși se încălzește.
un cont este la adâncime, cum am făcut noi beciul acesta direct, am zis am săpat o groapă în pământ și am acoperit cu pământ astfel încât să se păstreze o anumită temperatură constantă la acea adâncime de 1 metru. Am avut grijă ca în acea groapă să punem și 4 borcane cu apă, astfel încât umiditatea să se păstreze, pentru că e nevoie și de umiditate. Acestea fiind spuse, dragilor, vă mulțumesc pentru atenție. Vă mai aștept desigur cu drag și la următoarele videoclipuri. Vă mulțumesc pentru faptul că mă vizitați, sunteți alături de mine și pe acest canal și de asemenea vă mulțumesc și pentru recomandări. Vedeți că am ținut cont de ele. Dacă sunt mai multe persoane care consideră că denumirea canalului, vechea denumire a canalului nu era tocmai potrivită pentru că s-ar speria persoanele de imagine și de titlu de Zorii Apocalipsei, ei bine, am zis să țin cont de părerile voastre și să schimb denumirea canalului. M-am tot gândit și nu am găsit nicio denumire care să cuprindă absolut tot ce fac eu aici pe acest canal, așa că până la urmă am dat denumirea canalului pur și simplu numele meu, Adriana Alexandru, asta sunt, asta fac și cu asta mă ocup. Dacă vă este util și considerați că acest canal merită să fie vizionat, vizitat, eu vă mulțumesc pe această cale. Și da, așa cum am spus, vă mai aștept cu drag și la următoarele videoclipuri. Până atunci, toate cele bune, la revedere!